Acest gol al lui Lionel Messi, care sfidează toate legile fizicii, arată de ce este cel mai bun fotbalist din istorie. Faza începe aproape de cercul de la mijlocul terenului, când un jucător al Argentinei primește mingea și decide să paseze unui coechipier. În acel moment, priviți cu atenție poziția lui Messi. Se află clar în poziție de offside, dar își demonstrează inteligența extraordinară. De îndată ce mingea ajunge la coechipierul său, Messi face o mică mișcare pentru a reveni în poziție regulamentară. Apoi își schimbă direcția printr-un demarcaj spectaculos. Fără să piardă nicio secundă, coechipierul îi trimite o pasă lobată perfectă. Messi controlează impecabil mingea în interiorul careului. În acel moment, portarul acoperise deja foarte bine bara din apropiere, iar un fundaș venea în mare viteză pentru a bloca șutul. Aproape orice alt jucător s-ar fi grăbit sau ar fi intrat în panică, dar nu și cel mai bun din lume. Cu o atingere subtilă și plină de finețe, Messi ridică mingea peste portar și o trimite în fundul porții, marcând un gol care demonstrează încă o dată măreția geniului său.